Veți urmări o selecție scurtă a unor tehnici uzuale de lucru în sală. Aceasta este tehnica de bază. O particularitate a acestui stil este că se lovește cu pumnul vertical, lucru rar întâlnit în artele marțiale. În același timp, orice contraatac, orice blocaj este însoțit de un contraatac. Nu se lucrează blocaje fără răspunsul într-o lovitură. Pozițiile sunt medii, ușor adaptabile pentru fiecare persoană în parte, nici joase, nici înalte, astfel încât să poată fi folosite cu succes în lupta de stradă. De chei, luptă la sol, în general tehnicile se execută cât mai realist cu putință și se pot aplica și în lupta competițională. Lupta competițională fiind full contact în formă MMA sau Mixed Martial Arts. Deci, în general, ce vedeți aici sunt permise și în lupta liberă, de sală sau în competiție. Observați lovituri cu palma, cu cantul palmei, de obicei interzis în alte stiluri de arte marțiale. Lovituri cu cotul la sol, iarăși care sunt interzise în alte forme de competiție. De asemenea, ați putut observa multiple tehnici de luxare a mâinilor și a picioarelor, executate într-o manieră specifică, diferită foarte mult de cele de jiu-jitsu. Dacă observați, după cum vă spuneam, așa se lucrează și în dojo, pentru a obișnui practicantul cu adaptarea. Aceasta este o demonstrație de forme sau de kata, care reprezintă mișcări de luptă
împotriva mai multor adversari ce se execută singur în gol. Dacă observați, mișcările se apropie mai mult de artele marțiale chinezești decât de cele japoneze, Okinawa fiind la mijlocul distanței între Japonia și China. Mișcările sunt cursive, nu sunt sacadate. Mult mai asemănătoare cu artele marțiale chinezești. În afară de aceste arme, mai sunt încă circa 14 arme care se lucrează în dojo. Bineînțeles, nu sunt folosibile pe stradă.